și alte tehnici. Nu sunt și inspirate tot de Dumnezeu? Știți că pe unele le inspiră Dumnezeu și pe altele le expiră Dumnezeu. Asta așa niște molecule drăcești de cultură. Vreau să vă spun un lucru pe care l-am remarcat în 20 de ani de preoție și în lunga experiență a contactului cu bolnavi psihici, de unde mi se trage și mie. Foarte mulți dintre ei ajung să zâmbească senin și să se plimbe cu dragul pe cap și din diferite practici. Mă uit disperat la ce se întâmplă apropo de cei care practică câte cultura câte unui guru de ăsta, așa cu nume celebru. Să cobori pe regnul uman la o inoterapie și să spui că e știință, înseamnă că ne întâmpită rău de tot. Deci orice argumentare a păcatului ca virtute, spune Sfântul Apostol Pavel în Epistula către Evrei și apoi o rea în Efeseni, orice argumentare a păcatului ca virtute nu-i de la Dumnezeu. Cu tot respectul pentru toate practici, o fi Prana și Nanda și Șofi, că acolo pe la ei, pe la mama lor, pe acolo, mică neagră și care îi crește pe ei acolo în țara lor, dar nici nu pot să-mi închipui cum o fi trăit țăranii din Gearmada fără Buddha, Domnule. Cum o fi făcut de față culturii de cucuruz, Domnule, fără să gândească ei la o prană yoga în capul cântului. Cum o fi rezistat ei fără să facă, Domnule, o meditație transcendentală așa de două lături de crocodil. E cucuruz. Fără o viziune apocaliptică. Astea sunt mofturi pentru minți neocupate. Părinte, vreau să dați câteva sfaturi pentru profesorii de religie. Lăsați-vă de religie dacă nu știți să o predați. Ăsta e primul sfat. Puneți mâna pe carte, că merițește la toți de sale capacele. Nu mai priviți ca disperații cum bate vântul în minister, că nu vă dă nimeni afară, stați cu minți. Și dacă vă dă afară, intrați în întuia. Noi suntem ca motan încălțați, profil de religie. Noi suntem cei mai motan încălțați din învățământ. Ne-au dat pe ușa, am intrat pe geam. Ne-au dat pe geam, am intrat pe afară. Facem o gaură dacă e nevoie. Că toți vor să-i aducă pe ăștia cu găuri multe. Le dăm, Domnule. Nu. Deci nu trebuie să ne purtăm ca niște fricoși. Am avut colegi mei din generația mea care spuneau, ce ne facem acum? Ce ne facem? Luptăm și murim. Dacă nu murim, luptăm, ne omoară ei oricum. Mai bine murim cu frunte ascuns. Să știți că argumentarea orei de religie este calitatea profesorului de la catedră. Catedra este partea integrantă a catedralului. Vai de biserica care nu-și cinstește profesorii de religie. Vai de episcopul, de arhiereul, de inspectorul școlar, de directorul, de ministru, care nu înțelege ce are la catedra de religie. Voi nu sunteți acolo numai în numele vostru. Noi normal ar trebui în 14 septembrie, seara la Becernie, să chemăm toți profesorii din județ și să vă dea un catehist și o cruce în mână episcopul să spună vrednic este. Dar dacă nu e vrednic, dar dacă îți face profesor de religie, până așteaptă să găsească o fată bună, să se mări în soare cu ea. Și după aia, dacă se poate să aibă bani, să mergem să dăm șpagă să ne facem preoți. Am auzit porcăria asta de atâtea ori, că îmi vine să strâng decât pe mine. Adică intrăm într-un joc extrem de periculos al reducerii capacității de luptă a profesorii de religie. Trebuie să fim fermi, atenți, cultivați, școliți, atenți la copii. Nu ne-a trimis Dumnezeu să-i convertim pe copii. Copiii ne convertesc când de la școală. Eu nu cred că e un profesor de religie mai bun decât copiii. Știu mai multă materie decât noi oricum. Cum facem să fie credință suficientă pentru tot ce te greutăți? Păi, credință suficientă nu avem niciodată. E ca atunci când eram mici și ne ziceau bunicii că tot mai e un loc pentru lapte sub braț, așa. Nu? Nu era așa? Mâncai, zicea, nu mai pun lapte. Hai, mă, ce sub braț, că eu să-ți dă locul. Punea mâna și ia-o, vezi? Da, ne mai e loc, așa și cu credința. Nu există oameni credincioși. Există oameni în progresie. Părinte, de ce trebuie să plătim pentru păcatele părinților, bunicilor, etc.? Sper că nu vă refugiți la datoria în bancă, că văd că asta e rezolvat. Nu plătim pentru păcatele nimănui. Nu facem decât să arbunim fericirea copiilor ce ne vor urma. Terminați cu prostile. Nu plătim păcatele nimănui. Noi înșine plătim pentru ceea ce avem de împlinit ca în Împărăția lui Dumnezeu să nu intre nimeni cu pacta.
De ce sunteți supărați că sunteți preoți? Când plătiți pentru păcatele cuiva din familie, sunteți preoți. Noi plătim cu viața noastră păcatele multora din familia noastră preoțească. Și a comunității noastre. Vedeți-vă că e o formă de preoție. Multe persoane condamnă Biserica pentru ridicarea Catedralei Neamului în locul unor spitale, case de bătrâni orfelinate. Există și astfel de planuri ale acestei instituții. Concret. Amenințate. Concret. Nu mai vreau să fiu concret, că oricum nu ne ascultați. Vă spunem concret de 5 ani de zile că desfășurăm asistență socială în finanțe mai mult decât statul român ca atare. Nu ne ascultă nimeni. Spunem de ani de zile că nicio biserică nouă construită nu e lipsită de centru social. Nu ne ascultă nimeni. Concret, nu vă mai uitați la televizor. Căutați pe www.bazilica.ro. Cum putem apropia de Dumnezeu pe cei care văd în primul rând exemplele negative ale instituției bisericii? Nu avem cum să-i apropiem. Eu îi văd pe oameni, oamenii văd oameni, oamenii nu văd instituții. Ce înseamnă instituția bisericii? Pe bune, știți să definiți instituția bisericii? Eu nu știu. Ei, văd pe popa de la Elisa. Dacă ăla merge un pic pe așa, ce bă, popii ăștia bețiți, nu? Popii bețiți. Dacă au fi ca și eu un gar la Băgășină, popii curva, nu? Gata. Instituția bisericii formată din pop, bețiți și curva. Dar noi ne-am obișnuit. Uneori așa și sunt. Vedeți că ne deranjează că ne spuneți păcatul, nu ne bucurăm. N-ai cum să lupți împotriva unui moriști. Ne-a spus unul. Părinte, dar de ce nu pe câte canale de televiziune putem merge? Că emit împotriva bisericii câte 18-19 pe zi, cel puțin 3-4 știri. Păi ce vreți? Să facem pastorație, karaoke, să spunem, iubiți că nici așa să facem Dumnezeu asta de liturghie, că de la 9 dimineața este o emisiune la așa, și trebuie să o combate. Păi eu n-am treabă cu combaterea minciunilor despre biserică. Omul muri și o vedea. Dar uitați-vă bine cine o combate. De ce oamenii cu credință în Dumnezeu să încercați cu suferință? Nu toți oamenii cu credință. Eu cunosc oameni de credință care sunt foarte fericiți și nu au nicio suferință. Nu au tulbăsat în viața lor. N-ați mai odată la un moș în Maramureș. Stătea în fața porții așa foarte melancolic și așa. Cu cine apără și ăsta săracul, ce suferență. Moșule, ce faci aici? La care ia și eu cu munții. Ceea ce părea suferință era pace. Pot să vă dau un exemplu când am fost operat. Când nu am operat singur, că n-am ajuns la astfel de calități, dar popii mai avem puțin să ne operăm și singuri. Că n-avem dreptul la... Am văzut acolo, răspuns la un articol de-al meu, mi-a spus, popii puțin, nici dreptul la sănătate nu l-ați avea în România. Bine, dom'le, ne operăm singuri, ce prima dată. Și când a fost operat, a fost adus un bătrân. Nu eram întins în pat, nu prea mișcasem deloc în ultimele 10 zile, dar urechea era cum e... Și se aude, omul fusese lovit de mașină și zgâriat foarte tare pe mână. Și asistenta îi zice, domnul, vreți să vă dau telefonul să sună? Să zice, dacă se poate, dar cum se spune, să nu se spăie. Și păi, îi spun eu, prima dată, spune, până seara, am zice, sunt de la Spitalul Județean, în asistenta totale. Vreau să vă spun că l-avem aici în vizită pe soțul dumneavoastră, care a suferit un mic accident, nu este foarte tare lovită. Nu vreau să vă explice. La care se aude vocea omului. Ascultați-mă bine, nu pot să fac ca el, decât dacă mi închipui și nu vreau că mă pun de plâns. Tu, Marioară, nu-i grav, tu. Numai atât. Mă doare inima că în seara asta nu mă întorc acasă. Voi astea declarații de dragoste de Dumnezeu. Tu, Marioară, dar nu plânge, că nu o țâră. Era ca săracul rup de mână, venită toată. Era o țâră. De o discreție, de o fragilitate. Și a zis, Hristos a înviat. Ăsta e sensul. Vin sindicotele astea la televizor. A fost blocată nici și până acum. Mai spune că e sindicată de era Brava Națională. Brava Națională. A intrat asistenta, o bățoasă, da, să încerc. A intrat, plângea în rezervă ruptă. A venit medicul, care nu era copil din. Ăla era cu notul, când mă uitam la ei. Suferința unui om de valoare
convertește lumea. Papagaii ce părere aveți despre emigranți? Sunt mulți copii care sunt cauzați în condiții mizere, dar mulți adulți sunt periculoși. Ce să simțim pentru ei? Să nu vă transformați în judecătorii lor. Am trecut printre ei, am stat de vorbă cu ei și în Belgia și la un moment dat în alte localități de soare pline. Vreau să mă credeți că noi nu suntem judecătorii aproapelui nostru. Și dacă ar fi să murim omorâți de ei, ar fi singura șansă să ne mântuim. Să terminăm cu prostiile. Când iau pe politruci ăștia cum își fac puncte la balaveraj pe toate prostiile, oricum cei care ucid sunt cetățeni europeni cu acte în regulă. Stați să știți. Cum ar trebui să reacționăm când preotul din sat ia 10 milioane pe înmormântare și Sfânta o face foarte prezenția voastră? Vă rog să vă notați bine. În primul rând, 10 milioane e un pic cam mult. E mult. Să recunosc. Ce vreau să vă spun este, conform statutului, nu e prost el de dă, el de cer, el de dă. În al treilea rând. Vă rog să-mi spuneți dacă are mai mult de o înmormântare, 2 pe an în parohie. El din atât trăiește. Știu ce vreți să spuneți. De mâine, începând în satul respectiv, părintele va primi niște pungi cu aer să-și hrănească copiii și familia. Că nu contează că am dat 10 milioane șpagă la asistenta care ne-a scos mort pe tata din morgă. Sau am dat sute de milioane șpagă la câte un medic care a spus nu ai nimic de făcut. Nici măcar bani în mâna ta nu poți să fi dau. Sau 15 milioane sicriu nu-i mult. Ca să vadă satul și repederele. Am văzut o mormântare, sicriu costa 180 de milioane. Mi-ați țineți-vă mortul că iau sicriu acasă. Nu? 180 de milioane. Aia nu era un terminat, că ne beg creierii cu lunile, cu tot felul de prostii. Nu-i mult. Eu nu ne. Este foarte mult 10 milioane. Părerea mea este că părintele a greșit. Normal, conform statutului hotărârii de sinod, botezurile și înmormântările sunt gratis. Dar vă rog, din când în când, plătiți-le salariile preoților voștri. Nu îi mai tratați ca pe ultima cocotă din România. Nu suntem curvele poporului român să stăm cu mâna întinsă în poziție tot timpul. Dați-le banii care se cuvin. 80% din preoții Bisericii Ortodoxe Române nu își primesc salariile din parohii. Primesc de la statul român un ajutor mai mic decât al celor cu probleme de orice fel. Uitați-vă bine la realitate. Nu vă mai uitați la televizor. Uitați-vă din ce trăiește amărător în sat. Că în afară de el nu-i nimeni cu carte pe cale de 60 de kilometri. M-am liniștit. De ce încerc să ajut pe toată lumea mai puțin pe mine, spre disperarea soțului? Om normal la cap. E normal să fie disperat. Dar mai ajutați-l și pe dumneavoastră. Vreau să nu există mitul Salvatorului, ci Salvatorul prost. Vă dau un exemplu. Un medic trebuie să învețe în primul rând să se odihnească, să mănânce la timp ca să poată să ajute pe ceilalți știința pe care l-a dobândit. Dacă trage de el în afara forțelor lui fizice, nu ajută pe nimeni. La ce folosești un popo mort? Mă rog, ne strânge alți popi în jurul lui, da. Trebuie să învățăm că există o limită de la care nu mai salvăm pe nimeni. Nu salvăm pe nimeni. Singurul moment în care femeia este absolut la limita eternului este când naște copii. În rest trebuie din când în când să se gândească. Vă rog să refuzați să mai fiți notă de subsol a lucrării dumneavoastră de doctorat înaintea lui Dumnezeu. Puneți-vă pe foaia de titlu. Fiți nume de capitol. Mama odihnindu-se. Sigur că toți copiii din casă eram cuminți minimum 2 ore pe zi după amiază. Când știam că mama, care ne făcuse lapte de pasăre dimineața și ne drumase spre școală, potămine ghiozdanele, spre prânz, încerca să adoarmă. Din când în când, noi și ne adormeam, gândindu-ne că vom fi părinți ai copiilor noștri care vor dormi și ei de prânz. Asta e dintr-o novelă care încă n-a fost scrisă. Dacă am făcut un păcat
și un călugăr mi-a zis că o să mă ajungă păcatul din urmă și o să sufere și restul familiei. Cum să-mi găsesc liniștea? Dacă nu era călugăr, era ok. Dacă vă zicea un prost de popă de mie pe ăsta la... Ce lapte acolo, că nu știu, ne-am dus la un călugăr, tot cu bucul. La unul care se uită la fiice. Sunteți femeie. Serios, acum v-am spus, eu mai am câțiva pe lista mea de rugăciune profundă, care au tot felul de viziuni la oameni și pe mine cea mai tare mă disează cu nuniile legate, cu sudură, vor mașină. Zice, îl putem trata pe Hristos ca pe un prieten cu care luăm ceaiul zilnic, la o condiție să nu îl confundați. Există o intimitate cu Hristos, care dacă se mărește pe tale, nu mai există de valoare. Încercați să nu vărsați ceaiul pe el. Ce înseamnă a fi blestemat? Pot alți oameni să ne facă rău prin puterea diavolului? Nu câților vă uitați la desene animate, la că spioam și eu. Știu de unde e. Noi oameni vă. Sigur că e așa de vreme ce în molitfenic avem dezdeclări la blestem. Dar ce vă interesează pe noi? Asta e la secția noastră ăștia, bărboși, nebuneni. Sunt oameni liberi, oameni. Ce înseamnă nu se pune vetic nou la haine vechi? Păi, luați ce mașină vezi, că acum se poartă la mașini supra vechi, ruginite, până câte o aripă nouă, se rupe mașina, se pierde și aripa. Noi avem o serie de profesori universitari care își fac doctoratul. Să zic că dacă își pun vetic nou la prostia veche, devin mai inteligenți. Păi așa. Deci, vorbiți-ne despre oastea Domnului. Eu răspund la creștinismul de ocazie? Nu. E o ocazie să fim niște creștini serioși. Dar uneori când se îngânfă, creștinii devin toți de ocazie. Care este diferența dintre a povăți și a mustra? Tata vine la mamă nervos, rău de tot. Și tu, fiul ăsta e tâmpit rău de tot. Dar ce a făcut mai? Păi, tu trebuie să telegramul. Și ce scrie în telegramul? Tata, trimite-mi bani. Păi, tu ești nervos. Cum tu? Tu nu știi să citești, mă. Cum tu? Păi, eu zice, tata, trimite-mi bani. Așa, da. Acum 10 ani, când am terminat Facultatea de Teologie și Asistență Socială, ni se spunea că bisericile vor avea în viitor către un asistent social. Personal cunosc foarte puține astfel de posturi sau specialiști care să lucreze alături de preoți pentru comunitate. Puteți să ne spuneți care este situația reală la nivel național? Sunt foarte multe cadre absolvite în sistemul de asistență socială al bisericii dintre absolvenții de asistență socială. Foarte multe. Sibiurile care în jur de 30-40 de oameni. Ne-am produs foarte mult astfel de oameni. Dar eu vă întreb, dintre colegele mele sau colegele de câteva generații după mine care sunt directoare la inspecție socială, la asistență, sunt în tot felul de structuri, nu sunt oamenii bisericii, să retragem diploma că au ajuns la stat și că dau soluții unde statul nu are soluții. Să știți că eu am făcut toată un calcul și foarte multe din segmentele care merg foarte bine în asistența socială a statului român, merg foarte bine și pentru că cei care și cei care sunt acolo sunt oameni cu frica de Dumnezeu. Dorim să vă invităm în mediul rural pe care vorbi oamenilor. Dacă puteți veni cu stabilim detalii de organizare, să vă povestesc. În mediul rural mai lipsește. O să iau sat de sat, oraș de oraș mi-a ieșit. Sigur că eu merg cu plăcere la în sat, să nu vă închipuiți că sunt creștini de ocazie. Merg, în general, duminica după amiază, petrec vremea cu 10, 20, 30 de oameni într-o biserică, povestim. Eu sunt popă de țară, din întâmplare a ajuns profesor. Vezi? Eu sunt popă de țară, asta mi-a dorit toată viața. Am mai drept, că țara mea e foarte mare. Nu am cum să le fac pe toate, și așa nu mai știu. Știți că mâine vreau să plec acasă, în seara asta. Mâine mergem la mall să lansăm cărți. Pentru că m-au rugat niște prieteni și eu nu-mi refuz prieteni. Am o boală pe nu ăsta. No, când să fiu banul bine, terminăm în jur de 2:30, 3, plecăm acasă. Mi-au sumat prietenii de partia fraternală de la care să cum să plecați cu și cel la mine la Reșița. Nu vezi? Poți să duce la Reșița. Da? Deci nu refuz. Am zis să-mi bat joc de timp, nu să-mi bat, să-mi toc timpul într-atât. Și o să vedeți ce înseamnă timpul. E cea mai mare valoare pe care o avem.
fără a jigni prin asta pe cineva din mediul rural. Doamne ferește, când am ocazia stau cu lunile. Vacanța mea petrec într-un sat uitat cu totul de lume. În Moldova, la capătul lumii, într-o zonă stilisto pe nou, cam așa, în tabere cu copiii, la mers cu vaca, n-am uitat să mulc, mai nou părintele stai să și un tractor, abia aștept în vară să mă plimb. Doresc un tractor de când eram mic. Nu mergem la biserică pentru că ascultăm niște cântări pe care nu le înțelegem și nu o predică ce să ne învețe despre Dumnezeu. Ce părere aveți? Rău faceți. De parcă la școală înțelegeți tot. Vreau să vă spun un lucru, o poveste din viața pe care o spunea în altă Sfântul Antonie despre un călugăr care s-a dus în mănăstire și tot spunea la stare, se zice, Părinte, stare, nu mă mai trimite pe mine acolo în beseară, că pot acela 10, va fi colegului de ciorbică, la prânz, ce nu înțeleg nimic. O, fiule, ce vrei să faci? Aș vrea să lucru, zice, la grădină. Nu pot, zice, vezi că e acolo sita aia mare, cu care îți facem bălegară afară. Ce nu, duc cu sita apă la varză. S-a smintit Părintele Stare. Ar fi de ascultare, ar fi localică, nu o melodie, fi de profund atins de aceasta. A început să care cu sita apă. În fiecare zi uda cu urechiul. Și azi așa, mâine așa, băi, iarba se usca, sau varza se usca, popa nu se dumirea. Merea la Părinte Stare, pleia de acasă. Ce Părinte Stare, zice, ce facem? Ce fac? Mai cal? Ai înțeles de ce te-a pus să car? Nu, mai cal atunci. Mai cară, o zi, 2, 3, mere, iar, Părinte Sălban, înțelegi și acum. Mai cară, frate, cum le înțelegi? Varza aproape pierdută cu totul. A treia oară, să ce prost am fost, ce Părinte Sălban, binecuvântat să mă întorc în biserică. Dar de ce? Păi am înțeles, când am luat sita din cui, erau găurile înfundate de la ce cărase înainte. Eu trebuie câteva băi ca să înceapă să se desfunde și să fie ceea ce este. Mai mergeți la biserică, mai desfundați urechile. O întrebare foarte grea. Ce iertare, Părinte, aș vrea să știu de ce unii preoți care nu-și îndeplinesc datoriile nu sunt dați afară din biserică. Vă dau scris. Preotul care nu-și îndeplinește datoria față de biserică este deja afară din biserică. Nu mai e unde da. Iar biserica nu dă dracului pe nimeni. Da? Afară din biserică înseamnă la cuptorul cu microunde. Eu nu pot să trimit pe nimeni să matematizeze. E cam povestea cu Ionele! El era pe malul ăla. Ionelo, vine pe marginea asta la altă. Pentru ce eu sunt pe marginea asta la altă. Deci intră în casă că plouă, dar și afară plouă. Adesea sunt judecate că nu reușesc să răzbat în viață în domeniul ei cariere. Istoricul familial, scandalul autorism a făcut să fiu foarte sensibil. Nu reușesc să fac față la stres, la poluare socială. Ce sfat puteți să-mi dați? Foarte bine. Stați mai retrasă, să știți că cei mai buni jucători pe care i-am văzut în fotbal în ultimii 50 de ani sunt cei care intră la pauză și dau gol. Nu aia care au casă nouă și sunt plătiți cu 35 de milioane de euro pe an. Cum să scăpăm de sentimentele pentru persoane nepotrivită? Nu scăpăm, doar le convertim. Încercați să-L iubiți nu ca și cum ar fi dușmanul nepotrivit al iubirii, ci ca și cum niciodată nu vă veți potrivi cu iubirea Lui. Nu-i simplu. Păcatul avortului se iartă? Ce ziceți? Ăla, da, popii, nu. Toate, slavă Domnului, toate se ia. Împărăția lui Dumnezeu, împărăția iertării. Nu amenzi. Și vă pe Hristos l-a păgat ce a stăcut. Pe stânga. Nu ți s-a aprins farul în timpul avortului. Hai să. Și ar trebui să facă o mamă criminală în timpul vieții pentru iertare. Să nu îmbrace zeghia pe care o pun ceilalți la dispoziție. Să-și vadă de viață și să ajute cât mai multe mame să nască. Pentru judecători, sănătate. Este soția vinovată de divorț dacă nu este cererea ei și soțul este cel care părăsește familia? Nu, soția nu este vinovată într-o astfel de situație.
Ea nu e vinovată de divorț, dar este vinovată de foarte multe lucruri întâmplate până la divorț. S-a dus la părinte, s-a fost odată, nu mă jur. Părinte, nu mai suport, mă, că la rog și pe mea mâncarea asta. Bine, asta din cultura poporului, da? Și părintele zice, da, ești vinovată? Eu nu? La cât ești dumneata vinovată? Eu cam 3%. Zice, du-te dumneata și rezolvă ori 3% acasă, că mă rog eu pentru alte 97%. Despre dependența de jocuri pe calculator online, cum se tratează? În centre specializate. E clar, în ultima vreme, am constatat împreună cu prieteni foarte buni din domeniul psihologiei, nu se mai poate trata față către față individual și reîntors acasă niciunul. Cum se întorc? Cum? Le dă la Albania imediat. Deci vă spun sincer, trebuie ajutat să meargă la psiholog și psihologul se trimite către centre care se rupă un pic de manevra, de uzufruct, cum se cheamă ea, și să învețe să trăiască în afara dependenței. Am văzut, de ani de zi lucrez cu alcoolici, cu drogați și în ultima vreme cu dependenți de jocuri. Am văzut dependenți de jocuri având manifestări în momentul detoxifierii lor mentale mai puternice decât la alcoolici. Deci convulsiile lor sunt de 3-4 ori mai urâte, mai hidoase, mai nenorocite decât la alcoolici. Nu că ar fi ceva frumos în rest. Când spune, așa ne-am mai întrebat, mama mea, la ce întrebări lungi. Pentru ca noi să nu devenim creștini de ocazie, ar trebui să începem să fim catehizat pe preoți. Da, de acord. Eu zilele de săptămâna viitoare merg în toate centrele noastre protocopiale cu o temă pe care am reluat-o și o voi lua și în Germania și în Italia. Se cheamă Educația religioasă a preotului. Nu cateheza lipsește preotului, ci educația. Și apoi, de aici dă câteva direcții de catehizare și o să le păstrez. Sunt interesante. Care este diferența dintre a-ți iubi aproape și a-ți respecta aproape? Mare de tot. Mare. Una e să mănânci cozonac cu nuci și alta cu stafide. E clar. Nu? Două conținuturi. E tot cozonac. Orice sfântă taină, dacă e să fie făcută ca la carte, durează aproximativ o oră. Nu ați vrea să știți. Spovedania, care este o terapie a sufletului, este o problemă dacă durează minim 30 de minute de persoană. Săracul popor. Băi, oameni buni, suntem 10 negri emiditei la o piață de oameni. Și din ăștia 10, 5 au capacitatea de a răbda 10 minute. Ca alți 5 fug de le ies călcăile. Și din aia 5, 2 au puterea să asculte 30 de minute un om, cum îi spune de la Adam și Eva. Am fost născută lumea din nimic, părinte, și în acest nimic am fost mamă asta. Dacă ați auzit niște spovedanii, ar merita publicate. E foarte greu. Foarte greu. Sau dacă stai cu câte unul ca ce știți, părinte, am o problemă. Dar e doar o problemă de comunicare. Fără glumă, nu poate percuta, nu poate composta cuvintele după o paralizie. Știți dumneavoastră că durează așa, la așa ceva o... Și știți că nu preoții se grăbesc? În spate. Sunt stepării. Oricum, ferească Dumnezeu să ții mai mult de 10 minute acolo la spălare. În spate Dumnezeu, mamă, într-un ritm nu foarte pozitiv. Adică atitudinea celor din jurul nostru este cea care represează de cele mai multe ori. Eu nu-mi închipui că dacă merge cineva la psiholog, ăla care zice că... Dar știți că e interesant că la psiholog zice o oră pe bani cu timp și nu se supără nimeni. O pare 3 ore, zic. Zui! Și e palpitant că... Nu, când te duci la psiholog, te speri pe dinți, te îmbraci frumos. Popă, vii cu toți. Vii cu toți. Asta e că noi suntem la limita vieții, nu la limita a ceea ce se spune despre viață. Aici un om nu cârtește pe treaba asta.